Denisa! Denisa! Georgiana! Nu, mă, ăștia-s proști. Mă ducem acum aș filma un boschetar. Filma boschetari, bă. Filmăm boschetari. Filmăm boschetari. Uite, doi boschetari. Unul îl cheamă David și pe unul el. Cum l-ar chema pe ăla? Pe ăla nu știu. Bine. Ce filmez, deci dacă mă prins. Bă, am reușit să scap, dar astea tot aleargă după mine. Le-am prins. Bă, deci dacă mă prind, le pun pe YouTube și arăt lui maică mea. Și arăt ce-mi fac fetele. De acolo. M-am speriat. Stai acolo. Tu unde ai biscuit? Vreau și eu unul. Eu ți-am dat. Bună ziua. Două țigări. Tu doar dat decor Da. a lui? Da, ok. Nu-ți place un cisteră? Nu vreau un cisteră, așa? Mulțumesc. La revedere.